Spre deosebire de ceapă și usturoi, morcovii nu au semne evidente ale frunzelor pentru recoltarea lor. Morcovii ajung la maturitate în jur de 90 de zile de la data plantării. De obicei ar trebui să păstrați plicul cu semințe și să vedeți când sunt gata de recoltare. În general, majoritatea morcovilor sunt gata de recoltat atunci când au un diametru de 1 până la 2 cm. Dacă scormoniți puțin în jurul morcovului și acesta are semne evidente că diametrul lui ajunge în jur de 2 cm, atunci acesta se poate recolta. La noi în țară, morcovii se recoltează de la sfârșitul lunii august și luna septembrie. Spre deosebire de ceapă și de usturoi, dacă lăsați morcovii mai mult timp în pământ, nu va fi o problemă, chiar dimpotrivă, se vor dezvolta și vor crește mult mai bine. Se pot recolta și pe parcurs, odată cu utilizarea lor în diferite preparate, precum zacuscă sau zarzavat.